trupul Tău cel sfânt, Doamne, Iisuse Hristoase, Dumnezeul meu, să-mi fie mie spre viața de veci și sângele Tău cel scump, spre iertarea păcatelor, și să-mi fie mie împărtășania aceasta spre bucurie, spre sănătate și spre veselie. Te rog, atinge-mă cu puterea Ta și sfințește trupul meu, ca începând de acum niciun duh rău, farmece, boli, blesteme și alte lucruri rele să nu aibă voie în viața mea, și la înfricoșătoarea și a doua Ta venire învrednicește-mă pe mine, păcătosul, să stau de-a dreapta slavei Tale, pentru rugăciunile preacuratei Maicii Tale și ale tuturor sfinților Tăi. Amin.